Hei și bine am găsit la un episod din câte vedeți astăzi filmăm Happy Wheels și dacă o să vă placă nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați. Și să începem, din câte vedeți astăzi să jucăm puțin Happy Wheels. Eu mai am jucat, am niște nivele. Așa. Opa. Nu vreau să dau aici, dar începem. Mamă, dar merge greu. Nu știu de ce, mai mi-a mers astăzi. Nu merge greu, dar... Ok. Stați puțin. O să rezolv imediat ce se întâmplă și revin într-o secundă. Așa, am rezolvat. Nu! Aoleu, am rugătul. S-ar putea să nu fie de la mine. Dar s-ar putea să fie și de la mapă. Nu știu. Ok. Așa se merge dacă nu știați cu bicicleta. Opa. Uite. Deci că e BMX. Acest scheme pot să dau cu el. Frână. Bombă! Cred că e. Vezi că e bomba asta. Mi-am dat seama că e bomba, adică după ea bip, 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 bip. Aici o să cadă, cred. Nu, mamă! L-ați văzut pe la... Mamă, meteorit. Bilă de construcție. Mamă! Ce-i cu aia, măi? Ce-a fost aia? Ok, nu mai contează. E bobo? Ok, nu mai pun nicio întrebare. Stai, așa. Opa, sari! Ride-te, sari! Au, m-a durut pe mine. Să încercăm și pe altă mapă. Aoleu, stați puțin. Gata. Am zis să încercăm și pe altă mapă. Așa. Mamă, stai. Băi. Ai. Cad, așa. Ui. Well. Ok. Și ba. Mamă. Și acum asta unde mă duce? Copile, ești bine? Fac stopii.
Știu să merg aici? Haide, mai departe. Dar văd că aia se duce sus, mă întreb unde se duce. Ce se întâmplă dacă merg pe mina aia? Oare ce se întâmple? Ok, mi-a zburat copilul, nu mai vreau să mă întreb. Uite-l! Zboară, puiule, zboară. Nu! Ia uite, băia... Știe băiatul! Merg pe preț. Tărănănănă. Știați că mai nou se merge așa cu bicicleta? Aici. Cred că trebuie să trec fără să îmi sparg alea cap, cred, nu? Pune frână. Era să mă... Hai, stai, nu mă felia, nu mă felia. Dă cu spatele, dă. Pune frână. Am trecut, cred. Stai. Am trecut. Opa! Uite așa. Merg pe o roată zimțată. Ok. Oh! Nu! What? Ce-a fost asta? Ce-a fost asta? Credeam că o să mor la faza asta. Am deschis o manetă. Ce-a făcut asta? Mă duc. Poate mă duc în ce nu trebuie. Nu tragi tu mine. Sau poate tragi. Dacă vrei tu să tragi, trage-mă. Sunt mândru de mine. Serios. Stai. Așa. Stai. Să alegem și altă mapă cu altcineva, nu numai cu biciclistul ăsta. Să dăm cu... Hai cu ăsta aici. Să alegem noi. Eu aleg pe ăsta. Wow. Nu! Rip. Soție. Ok. Pa soție sau ce ești tu. Nu, capul. Ok. Asta, trebuie să merg pe acolo? Băi, trebuie să iau pe aici sau ce? Ok. Și acum trebuie să... Trec. Și asta... Așa. Da, sunt tare. Și pe viteză. Și da. Și sar pe asta, după aia pe asta. După aia iar pe asta. După aia într-o perete. Hopa. Ce se întâmplă? Opa. Asta am ținut.
Poate chiar trebuie să-mi păstrez nosul. Ok. A, cap. Să vedem unde cădem. Ok. Iată. Și din câte vedeți am terminat această mapă, deci o să terminăm și noi episoade. Dacă v-a plăcut, nu uitați, what the fuck, stați puțin. Deci ok, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și să vă abonați. Pa, pa!